Ați auzit vorba, e românească sau nu, nu mai contează, noi ne-am asumat-o. Să ne dea în tribunal și să spună alții că e brandul lor de țară. Eu zic că e tipic românească, n-are cum să nu fie de-a noastră. De câte ori n-ați auzit în viață expresia asta, scapă cine poate, Domnule. În viață scapă cine poate. O știți, nu? O folosim. De foarte multe ori o credem. Dom'le, așa e viața. Adevărul este că în viața asta, spunem noi, îi auzim pe alții, îi credem sau ne credem când o rostim noi. Dom'le, scapă cine poate în viață. Ce-ți transmite ție expresia asta? În viață scapă cine poate. Care sunt primele lucruri care îți vin în minte când auzi expresia asta? Scapă cine poate. Și ce îmi spune mie? Fatalism. Este primul cuvânt care vine în minte, fatalism. Un alt cuvânt care vine în minte când aud expresia asta, în viață scapă cine poate, îmi vine cuvântul mai apoi, discriminare. Poate și de ce por numele Dorel, nu știu, dar e chestia asta, știți? Discriminare. Un alt lucru care vine în minte când aud expresia asta, în viață scapă cine poate, dragii mei, îmi sună egoism. E doar pentru unii. Dom'le, nu mă interesează ce se întâmplă cu tine, trebuie să scap eu. Pentru că în viață scapă cine poate. Pentru că unii au bani, pentru că alții au relații, pentru că alții au notorietate, dragii mei, scapă cine poate. Haideți să fim onești. Am auzit expresia asta, în viață ne naștem egali. Eu vă întreb, serios? Oare chiar ne naștem egali în viață? Că am auzit la mormântări, toți ne naștem egali. Hai să o ducem cu picioarele pe pământ, să o coborâm din folclor. Vreți să-mi spuneți dumneavoastră că în viață ne naștem egali? Când un copil se naște într-un azil, abandonat de copii, de tatăl său, de mama sa, care nu cunoaște în primele luni de viață ce înseamnă mângâiere, care este aruncat undeva într-un centru mai apoi și abuzat, și vreți să spuneți că e tot una cu ăla care se naște în casa unui, nu știu, avocat? Unul se naște într-un azil, altul în casa unui avocat, de exemplu, nu? Și vreți să spuneți că toți ne naștem egali în viață? Nu. Nu. Am auzit și credeți-mă că am 3.000 copil. Poate veți spune, bă, frate Dorel, e cam traumatizat, de prea multe ori ne povestește. Da, copilăria te marchează. Și știți că este recomandat să vorbești despre traumele tale, că te eliberezi, te vindeci. Și ce fain e când stau cu o biserică în față și pot să mă vindec. Dumnezeu să vă gândesc, sunteți pansamentul pentru traumele mele din copilărie. Ce ai făcut la biserică? Am fost un pansament pentru fratele păstor. Domnul să-l binecuvânteze și să-l vindece. Amin. Țin minte, eram în clasa 5, am spart un geam, eram cu un coleg de-a meu și am vrut să testăm rezistența, băi, securiza sau nu. Și am încercat cu pietre mai mici, dar pietre mai mari și la un moment dat dădeam eu, dădea el, nu mai știu care, dar s-o spart. Bineînțeles că s-a convocat un întreg scandal, o furtună acolo, am fost chemați la cancelarie, la diriginte, la profesor, a făcut mare tam-tam. Eram eu și cu colegul meu, care dăduserăm în geamul ăla. El la un moment dat ne-au fost comunicate pedepsele drastice care urmau să fie oferite, drept răsplată pentru tentativa noastră. Știți cât am fost pedepsit eu? O săptămână trebuie să stau, țin minte, de la 1 până la 4, la arest, așa se numea. Știți cât a stat colegul meu? Un ceas, pentru că a venit taică-so. Și când a venit taică-so, dintr-o dată fața dirigintului s-a luminat. Oh, să trăiți! El la care l-a provizionat cu lemne. Și vă spun sincer, mă uitam cu jind. Și am înțeles pe oșen și așa zvine câteodată. Dom'le, cum e posibil? Amândoi am dat, amândoi am spart și numai unul să fie pedepsit. Am înțeles din clasa a 5-a că în viață, în societate, scapă cine poate. Știți că a murit Arșinel, Alexandru Arșinel, actor mare, nu știu, îl cunoaștem mai mult din catena generația noastră decât din filmele lui.
Dar țineți minte că în urmă cu câțiva ani de zile domnul Alexandru Așinel a fost beneficiarul unui transplant de rinichi, în timp ce în fața lui se aflau sute de români, unii de 18, de 14, de 15, de 20 de ani. Și ce să vedeți, s-a întâmplat ca dânsul să fie beneficiarul unor rinichi care i-au asigurat încă câțiva ani din viață. Și vreți să-mi spuneți că în viață nu scapă cine poate? Din punct de vedere omenește, da. Haideți să fim onești. În viață scapă cine poate. Nu știu, Doamne ferește, nu vă doresc. Ajunge să aveți probleme la un moment dat cu un tribunal. Nu știu, Doamne ferește, dar se întâmplă. Ești chemat în tribunal. Vreau să vă întreb, e tot una să ai un avocat din oficiu care se uită la tine speriat și nu știe ce să zică? Sau nu știu, să te reprezinte Doseanul și asociații. Hai să luăm unul tare de la noi. Sau Zbârcea și asociații, care e cel mai tare, m-am documentat, să știți, nu mă pricep la asta. Zbârcea, ce nume are? Dar când apare Zbârcea în tribunal, domne, se dau sentințele favorabile. Dar eu vă întreb, e tot una. Bine, și tariful e pe măsură. Dar e tot una să te reprezinte un avocat din oficiu într-un proces. Sau poate cel mai tare avocat din România. Ăla numai când intră în sala de tribunal, îi vezi cum schimbă zâmbete cu judecătorul. O rezolvăm după, ne vedem în spate. E tot una? Pentru că, dragii mei, din punct de vedere omenește, haide să fim onești în viață, că am scapă cine poate, omenește vorbind. Nu vreau să fiu cinic și nu vreau să fiu critic, nu vreau să exploatez o dramă care se întâmplă și a avut loc în zilele noastre, dar vă duceți aminte după primele zile ale invaziei din Ucraina, după 24 februarie? Vă duceți aminte când s-a dat un decret în țara vecină că bărbații de la o anumită vârstă până la o anumită vârstă nu pot să iasă din țară, că trebuie să fie mobilizați, să fie oricând pregătiți să intre pe câmpul de luptă? Și ce am văzut noi? Mă duceam înspre Cluj și am văzut tot la 2-3 mașini câte un SUV faină, mare și niște oameni în floarea vârstei numai bun de luptă. Cum au trecut? În viață? Cam scapă cine poate. Asta însă, dragii mei, vreau să vă spun, este doar din punct de vedere omenesc. Pentru că vreau să vorbesc într-un alt plan astăzi. Vreau să vorbesc în plan spiritual și vreau să vă spun ceva. Dacă în viață omenește, relațional, scapă cine poate și zicala asta e valabilă în multe situații, totul se schimbă în plan spiritual. Pentru că, dragii mei, în plan spiritual nu scapă cine poate. În plan spiritual scapă oricine vrea. Mă auziți? În plan spiritual, când vine vorba despre mântuire, când vine vorba despre salvare, vreau să vă spun ceva, este un adevăr biblic pe care nimeni nu-l poate contesta în seara aceasta. În viață omenește, pe pământ scapă cine poate, dar din punct de vedere spiritual, din perspectiva șanselor de a fi mântuit, din perspectiva chemării lui Dumnezeu, din perspectiva jertfei lui Dumnezeu, din perspectiva iubirii lui Dumnezeu, scapă oricine vrea. Și asta este măreția lui Dumnezeu. Și dacă trebuie să mai fie încă un motiv pentru care trebuie să-L adori pe Dumnezeu, dacă este încă un motiv pentru care trebuie să-L slăvești pe Dumnezeu, este tocmai acesta. Că Dumnezeu, dragii mei, nu-i ca oamenii. Înaintea lui Dumnezeu scapă oricine vrea să-și scape viața. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Și de aceea primul mesaj, dragii mei, din acest ciclu de predici, nu privi înapoi. L-am intitulat tocmai în ideea aceasta, sugestiv, inspirat din textul pe care l-am citit. Scapă-ți viața! Scapă-ți viața! Dragii mei, este o vreme, ascultați-mă, e o perioadă în care nu mai avem timp de filozofii. E o vreme, dragii mei, în care trebuie să ne luptăm să ne scăpăm viața. E o vreme în care trebuie să ne luptăm să scăpăm viața altora de lângă noi. E o vreme în care trebuie să fim conștienți de vremurile pe care le trăim. Scapă-ți viața! Ăsta este strigătul lui Dumnezeu din perspectiva judecății iminente. A fost atunci pe vremea lui Lot, este la fel, spune Hristos, pe cum a fost în vremea lui Lot, a idomașa lui Noe, la fel va fi și în vremea noastră. Scapă-ți viața! Mi-aș dori din toată inima ca plecând în seara asta de aici, nu știu cu câte puncte și sub puncte o să rămâi, dar din toată inima îmi doresc să pleci de aici motivat de gândul ăsta. Trebuie să-mi scap viața! Și vreau să spun ceva, poți, dacă vrei, poți să scapi viața.
Însă, oameni buni, dacă vrei să scapi viața, vreau trei adevăruri fundamentale să le subliniez și să le asimilăm în această seară în viața noastră. Primul lucru, trebuie să privești, dacă vrei să scapi viața, trebuie să privești cu atenție, știi la ce? La alegerile pe care le faci în viață. Dacă vrei să scapi viața, trebuie să fii foarte, foarte, foarte atent la alegerile pe care le faci în viață. Pentru că vreau să ne ducem câteva capitole înainte în Geneza, capitolul 13, și o să-l vedeți pe Lot, dragii mei, care e foarte bogat, Avram e și mai bogat, aveau turmele împreună, aveau slujitori împreună și la un moment dat spune Biblia că s-a iscat un scandal. Bă, unii se ceartă că n-au bani, alții au că au prea mult. Din care categorie vrei să faci parte? Ghiștiu pergăcei sau cum? Și dintr-o dată spune Biblia că Avram, pentru că e un om înțelept, cu peri cărunți, spune, bă, ne poate, hai încoace. De ce să ne certăm noi din pricina turmelor și a slujitorilor? Știi ceva, hai încoace. Te rog frumos, uită-te unde vrei tu. Fă un tur de 180 de grade vizual. Nu fii atent. Toată țara e în fața ta. Alegeți unde vrei să mergi. Dacă tu te duci la stânga, eu mă duc la dreapta. Dar fii atent, îți dau ție libertatea să alegi primul. Și spune Biblia că în momentul ăla Lot ce face? Și-a pus ochelarii, o lua binoclu, o da zoom pe telefon iPhone 13. Hai să vedem. O lua hartă. Wow! Și cum erau eu undeva sus, să uit în jos? Că așa e omul. Te uiți în jos. Și spune Biblia că a văzut toată câmpia Iordanului bine, bine iricată. Și a zis, bă, dacă o să fie secetă, eu am fir de apă, acolo să-mi pun staul numărul 3, acolo îmi pun abatorul. Perfect. Sodoma, Gomora, ok. Omul ăsta alege Sodoma și Gomora. Omul ăsta alege Sodoma și Gomora. Ascultă-mă bine însă. Dacă vrei să scapi viața, trebuie să fii atent, să privești cu atenție la alegerile pe care trebuie să le faci în viață. Și dintr-o dată vedem, într-un mod paradoxal, un om neprihănit într-un loc nepotrivit. Aș fi predicat titlul ăsta într-un alt context. Un om neprihănit, Lot, într-un loc nepotrivit. Pentru că Biblia spune despre el prin Petru că a fost un om neprihănit. Acum, oameni buni, vreau să vă spun două principii aici. Alegem greșit și asemenea lui Lot în viață, știți când? Alegem greșit când în viața noastră, atenție, imaginea primează în fața informației. Dar frate Dorel, acum asta deja e filozofie, ne-e greu, ne doare capul, n-am mâncat, alții stresa să vadă cât e meciul Barcelona cu Real Madrid, nu știu, nu mă interesează, punem eventual acolo să vă mai distragem atenția în timp real. Trebuie să privești cu atenție la alegerile pe care le faci în viață, dar atenție, alegem greșit în viață, știți când? Când, dragii mei, imaginea primează în fața informației. Ia mai greu de asimilat. Două cadre imaginare, vreau să vă spun la ce mă refer. Primul cadru, Geneza 13 cu 10, uitați-vă la imagine. Lot, spune Biblia, Geneza 13 cu 10, și-a ridicat ochii și a văzut. Și o imagine aici, frumoasă. Lot și-a ridicat ochii și a văzut că toată câmpia Iordanului era bine udată în întregime înainte de a nimici Domnul Sodoma și Gomora până la Țoar. Era cum? Ca o grădină. Eram româna Maicii Domnului, cum e România, zice Puric, nu știu, habar n-am. Dacă există de unul care îl cheamă Puric, chiar îl cred. Ca țara Egiptului. Imagine, fiți atenți. Ce vede Lot? Imagine. No, acum fiți atenți. Versetul 13. Și o să vedeți o informație. Uitați informația. Care e informația pe care, cu siguranță, că noi o știm și o știa și Lot, că reputația lor era cunoscută în toată lumea. Oamenii din Sodoma erau cum? Cum sunt oamenii din Sodoma? Răi și din afară și afară, din cale de păcătoși împotriva lui Dumnezeu. Lot e neprihănit, Lot are relație cu Dumnezeu, Lot îl cunoaște pe Dumnezeu și cu toate acestea, Lot are o imagine și după aceea are o informație. Și ce alege? Ce primează în alegerea lui Lot? Faptul că ia zrăi și că îl bleastă-mă pe Dumnezeu și că se va muta într-o cetate în care numele lui Dumnezeu este hulit în fiecare zi, îl interesează pe Lot informația asta? Nu. De ce? Pentru că îl fascinează imaginea. Lot nu s-o gândi, bă, ce fain ar fi pentru sufletul meu în Sodoma.
Și au zis, ce fain ar fi pentru turmele mele să stau în Sodoma, că aș prospera și mai mult. Pentru că, dragii mei, în viața aceasta alegem, ascultați-mă, de foarte multe ori greșit, știți de ce? Pentru că imaginea primează în fața informației. Tu știi că e azrăi, tu știi că e un anturaj greșit și cu toate astea stai acolo. Pentru că te fascinează ceea ce vezi. De când cu chiu și cu vai am renunțat la carne, nu vă spun până când, că nu știu nicio. Unii au zis, Doamne, e milă de el. Și eu zic, Doamne, e milă de voi. Nu-i dau o notă religioasă să ne... Dar am devenit într-o dată fascinat de ciuperci. Dacă nu mănânci carne, prosciutto, crudo și... Bine, hai să tac. Da. Păi, mai ales că a fost o producție record de ciuperci, știți asta? Ei, ce-am aflat eu, bine, știam, dar acum mai spun și-o în domeniul ăsta. Cele mai toxice ciuperci din lume, știți care sunt? Cele care sunt cele mai frumoase, care sunt mai colorate. Am fost de curând pe un traspun munte și la mine mă începe fratele Marius, care e și bucătar și știe să aleagă bine ciupercile. Și eu mă duceam la prima, bă, ce faine, hai să o culegem, vezi că e o trăvitoare, aoleu. Așa e în viață. Noi, dragii mei, de prea multe ori alegem greșit în viață pentru că imaginea primează în fața informației. Acum, un alt aspect aici. Alegem greșit, dragii mei, când în viața noastră mai apoi, vreau să subliniez lucrul acesta, impresiile primează în fața evidenței. Impresiile primează în fața evidenței. Nu ți-ai putut alege alți termeni, frate Dorel? E tratat de filozofie existențială? Nu. Dar e foarte important. Nu ai voie când alegi în viață ca imaginea să primeze în fața informației. Nu ai voie când alegi în viață ca impresiile să primeze în fața evidenței, în fața dovezilor. La ce mă refer? Dragii mei, Lot sunt fer convins că el a avut impresia că poate să stea în Sodoma, că poate să câștige în Sodoma, dar să nu piardă nimic. De ce crezi că s-a mutat acolo? Pentru că el a avut impresia că poate doar să câștige și să nu piardă nimic. Asta a fost impresia lui când, dragii mei, era evident că n-ai cum să stai în Sodoma, să nu te molipsești de Duhul, de Spiritul acelei cetăți. Că n-are cum să nu te afecteze. Haideți să fim onești. Au pe ăștia care, eu am prieteni, fumează, de eu nu fumez. Păi da, dar tu știi că ești, dacă stai într-o încăpere închisă undeva cu unul care fumează și tu ești un fumător pasiv și fumătorii pasivi sunt mai predispuși să se îmbolnăvească decât ăla culmea care fumează. Acum nu vă încurajez să faceți asta, Doamne feri. Dar înțelegeți că te afectează. Lucrul acesta, dragii mei, ne afectează. Lot are impresia, asta e impresia lui că poate să câștige în Sodoma fără să piardă. Strategia lui Lot, care a fost, dacă vă uitați în Biblie, strategia lui Iohannis, asta a avut. Lot a avut strategia lui Iohannis. Deși Iohannis e după Lot cu mii de ani, dar eu vă spun că Lot s-a inspirat cumva din viitor, din strategia lui Iohannis. Știți care a fost strategia lui Lot? Pas cu pas. Da, noi avem un președinte care face pași, nu știu dacă știați. Face un pas, scoate un cuvânt. Bine, și l-am avut înainte care vorbea prea mult. Geneza 13 cu 12, pas cu pas, strategia lui Lot. Ce face prima dată Lot al nostru? Spune cuvântul lui Dumnezeu în Geneza 13 cu 12 că și-a întins corturile, știți până unde? Că e pocăit. El știa că ăștia zric acolo cluburi, că e discotecă, că e scandal, că e droguri, că e chiuituri, că e sodomie. Și a zis, bă, nu, sunt pocăit. Eu numai până lângă. Facem schimb valutar peste gard, dar eu până aici. Asta e primul pas. Spune Biblia, uitați-vă, și-a întins corturile până la Sodoma. Bun. Deci nu în Sodoma, e până la Sodoma. Geneza 14 cu 12. Când spune Biblia că e o răfoială între împărații cananiților acolo în zonă, Lot îi prins, îi lua captiv de război. De unde îl prinde pe Lot? Vă rog să vă uitați că e un detaliu important. Spune că au luat și pe Lot fiul fratelui Avram care locuia unde? În Sodoma. Nu, că nu-i mai la porți, e deja în cetate. Și ultimul loc în care îl vedem, când vin îngerii Domnului, Geneza 19 cu 1, cei doi îngeri au ajuns la Sodoma seara și Lot ședea unde? Unde ședea Lot? Geneza 19 cu 1. Știți unde ședea? La poarta Sodomei. În antichitate, oameni buni, lumea bună, crema societății, creme de la creme, și nu vă gândiți la Seven Days, crema societății,
Oamenii bazați, oamenii cu funcții, oamenii cu bani locuiau la poarta cetății, pentru că acolo era centrul financiar și administrativ al locării cetății. Unde-i Lot? Prima dată, unde le vedem? Până la poartă, primul pas. Eu nu mă conduc, noi suntem pocăiți. Noi nu ne atingem, noi suntem, mai ne uităm. A doua oară îl vezi acolo în Sodoma și a treia oară îl vezi deja în vârful ierarhic al societății. Oameni buni, când impresiile primează în fața evidenței, tocmai aici ajungem. Ajungem să credem că putem să câștigăm fără să ne afecteze anumite lucruri spiritual. Dar ce fain am găsit o chestie faină. S-a dus un afacerist în vacanță. Știți că și afaceriștii mai merg în vacanță. Nu mai ieși în vacanță, tot la afaceri să gândesc. Și s-a dus un afacerist undeva într-o, nu știu, în Caraibe, nu vă dau idei, s-a dus undeva în zona Caraibelor, în fine, într-o țară exotică, frumoasă, cu un grup de turiști. La un moment dat, era ora 11, stătea acolo în portă, aștepta să vină feribotul, să meargă să facă, nu știu, o cursă sau ceva în genul, sau un iacht, habar n-am, și l-a văzut pe unul, pescar, la ora 11, că se juca cu pruncul său lângă barcă. Băi, și se juca. Și s-a dus afaceristul la pescar. Bă, ce face aici? Păi ce să fac, zice, mă joc cu copilul. Dar bine, mă, tu nu pescuiești. Ba da, zice, n-am pescuit azi dimineață. Păi, cum ai pescuit? Păi da, zice, și am prins suficient, zice, pentru o zi. Pentru o zi? Cum, te mulțumești cu puțin? Păi, da, am ce mânca, e ok, mâine mă duc chiar, slavă Domnului. Nu. Bă, omule, dar de ce nu pescuiești mai mult? De ce nu ai barcă, ai undiță, de ce nu pescuiești mai? Stai și cu pruncul la ora 11? Deci loc să fii pe la lucru? Păi zice, domne, ce să fac cu mai mulți pești? Păi bune acum, cum adică, mă, ce să faci cu mai mulți pești? Păi dacă prinzi mai mulți pești, ai mai mulți bani. Ok, și ce să fac cu mai mulți bani? Doamne, ferești. Păi cum, omule, îți mai cumperi încă o barcă? No, ok, mai cumpăr încă una și după aia mai cumperi încă una. Și după ce? Și încă una, și ai o flotă de pescuit. No. Și ce să fac cu ea? Omule, tu glumești, tu zici, stai. Cum adică ce să faci? Cu o flotă de pescuit faci mai mulți bani. Și dacă ai mai mulți bani, bun. Ce? Dacă, bă, te bucuri de viață. Dacă ai mai mulți bani, tu înțelegi, o flotă, bani, venituri, ai o viață mai bună. Te bucuri de viață. Și-o zis ăla, dar tu ce crezi că fac aici? La ora 11. Bucur-mă de viață cu pruncul meu, du-te, lasă-mă în pace cu strategiile tale. Și le plac la români care nu-l place să facă nimic asta. Vai, am dat ideea astăzi, mai bine tăceam din gură. Înțelegeți? Oameni buni, Lot, atât a fost de bogat, că nu mai încăpea turmele pe hectare întregi cu Avram. Dar o vrut mai mult. Și-a avut impresia omul ăsta că poate să câștige în Sodoma fără să pierde nimic. O altă impresie, știți care este? Că un om neprihănit va fi tratat de către niște nelegiuiți ca un frate. Să ai impresia că tu în Sodoma, un om neprihănit care schinuiești sufletul acolo, vei fi tratat de niște oameni nelegiuiți ca un frate. Când vin cei doi îngeri la Sodoma, când intră în casa lui Lot și pregătesc, dragii mei, să nimicească cetatea, spune cuvântul lui Dumnezeu și una foarte interesantă. Și tineri și bătrâni au venit, i-au apucat poftele, nici n-ar o să vă descriu ce au vrut să facă, probabil știți, anticipați, vreau să-i abuzeze pe oamenii ăștia, ceva groaznic. Și la un moment dat iese Lot speriat afară. Știți cum li se adesează Lot? Fraților. Mă, de când ești tu, frate, cu ăștia? Dar auzi ce limbaj political correctness are omul ăsta? Fraților, versetul 19, capitolul cu 7. Fraților, vă rog să nu faceți o asemenea răutate. Și știți cum vorbesc cu oamenii din Sodoma cu Lot? Cum vorbește el cu ei? Fraților. Nu, acum fiți atenți cum vorbesc cu oamenii din Sodoma cu Lot. Versetul 19 cu 9, Geneza. Ei au strigat. Ce frate, mă? Pleacă, i-au zis ei. Omul acesta a venit să locuiască aici ca un străin. Și ce, acum vrea să ne impună nouă regulile lui de conduită morală? Pleacă-mă de aici! Și spune Biblia că și-au făcut, l-au împins pe Lot, cu toți banii lui. Pentru că pentru oamenii ăștia, dragii mei, Lot nu-i un frate. Pentru oamenii ăștia nelegiuiți, ascultați-mă, Lot este un străin.
Pentru că niciodată un om al lui Dumnezeu, într-un anturaj de oameni nelegiuiți și păcătoși, care îl bleastămă și îl înjură pe Dumnezeu și care n-au nimic de a face cu Dumnezeu, nu o să fie privit ca un frate. Ce legătură sunt întuneric și lumină? De ce vrem atât de mult să fim, dragii mei, acceptați de lume? Marea problemă, marea dramă a bisericilor noastre din secolul 21 este că vrem cu disperare ca lumea să ne accepte, să nu părem fanatici. Noi nu, Domnul vindecă, dar știu, noi ne rugăm și se mai întâmplă. Nu, Domnul vindecă, știu că pare fanatism. Da, cum adică? Noi credem că Dumnezeu eliberează, noi credem că Dumnezeu tămăduiește, noi credem că Dumnezeu vindecă depresia, noi credem că Dumnezeu vindecă anxietatea, noi credem că Dumnezeu vindecă cancerul, noi credem că Dumnezeu rezolvă oameni aflați în pragul depresiei, al sinuciderii, Dumnezeu îi poate întoarce, îi schimbă viața, noi credem asta! Biserica lui Dumnezeu mărturisește adevărul ăsta. Noi credem că există o singură cale, nu 100, nu 1000, spre împărăția lui Dumnezeu. Noi credem că există un singur adevăr și ăsta este cuvântul lui Dumnezeu. Da, știu că pare fanatism, dar de ce ne luptăm atât de mult să fim plăcuți lumii? Că noi ar trebui ca biserica să ne luptăm ca oamenii să-L accepte pe Iisus. Atât de mult vrem ca lumea să ne accepte, când de fapt ar trebui să ne luptăm ca biserici, ca oamenii, lumea să-L accepte de fapt pe Iisus Hristos. Ăștine Domnul asta. 2. Scapă-ți viața. Ei, ca să scapi viața, trebuie să privești mai apoi cu atenție, știți la ce? La aportul pe care l-au alții în viața ta. Și o să mut puțin subiectul discuției într-o zonă, poate, la care nu v-ați gândit. Scapă-ți viața, ce treabă au alții cu viața mea? O, mare de tot! Pentru că dacă te duci în Geneza, capitolul 18, de la 16 la 33, nu citești, citiți acasă, e temă, vă verificăm data viitoare la grupele de casă și înaintea Domnului vă puneți să faceți o mărturisire că ați citit. Și ce vedem? Dumnezeu vine să-i dea o veste bună la Avram. Avram, vei fi tată. Știu că mi-a mai zis o Sara, râde, bă, e chiar pe bune. Ok. Și Dumnezeu spune, să ascund eu de Avram ce am de gând să fac și dă o veste care îl șochează pe Avram. Voi nimici îngerii mei care au venit să-ți dea ție vestea bună. Ce chestie! Aceiași îngeri care vin să-i dea lui Avram vestea bună se duc mai departe la Sodoma și Gomora să dea vestea nimicirii cetății. Și Dumnezeu spune, băi, să-i ascund eu lui Avram. Ce relație are Dumnezeu cu Avram și Avram cu Dumnezeu? Că Dumnezeu zice, eu nu pot să ascund de prietenul meu Avram chestia asta. Pentru că Dumnezeu te socotește prietenul lui. Și spune, cum să uit, cum să ignor, cum să-i spun lui, să nu-i spun lui Avram? Și Dumnezeu îi spune Avram ce are de gând să facă. Ce face Avram? Ascultă-mă bine, începe să mijlocească. Vreau să subliniez aici o chestie importantă. Dumnezeu, dragii mei, pe tine te ia de mână. Și de ce? Pentru că altcineva a stat cu mâinile ridicate înaintea lui Dumnezeu pentru tine, mijlocind pentru viața ta. Am avut impresia, o perioadă de timp când m-am întors la Dumnezeu la 18 ani, că bă, s-a uitat Dumnezeu la mine, așa, știi că m-a traumatizat mama cu programe de duminică dimineața și seara și marțea și joia la biserică, am brădet, unde începea programul la 9, s-a terminat la 2, să rimeze. Și am crezut că pentru traumele alea Dumnezeu m-a cercetat și că am fost așa de special. Când am înțeles că, de fapt, Dumnezeu și-a întins mâna spre mine și m-a smuls din lume, pentru că ani de zile am avut în familia mea o mamă și o bunică care n-au obosit să ridice mâinile înainte lui Dumnezeu pentru mine. În timp ce eu făceam bancuri pe seama lui Dumnezeu, în timp ce bajocuream biserică, aveam acasă două persoane, două ființe dragi vieții mele care au ridicat mâinile spre Dumnezeu. Spune cuvântul lui Dumnezeu în detaliu, zice că l-a apucat de mână, țineți minte, l-a apucat pe Avram și l-a tras. Haideți! Acum! Pentru că vine pedeapsa! Tu te gândești, omule, că Dumnezeu te-a smuls din lume. Tu te gândești că Dumnezeu te-a smuls dintr-un pericol de moarte. Știi de ce? Nu din cauza relației tale speciale cu Dumnezeu. Da, Lot era neprihănit.
Dar și, oameni buni, Dumnezeu nu salvează pe Lot. Asta mă face să văd din cuvântul lui Dumnezeu. Nu l-a salvat Dumnezeu pe Lot din pricina relației lui cu Dumnezeu. Dumnezeu îl salvează pe Lot din pricina revelației pe care Dumnezeu i-o dă lui Avram despre ce se va întâmpla. De-aia e foarte important, dragii mei, să înțelegem că alții au un aport extraordinar în viața noastră, în procesul mântuirii și nu numai și al sfințirii noastre. Dumnezeu te ia de mână. Ești azi în biserică, ești azi ok, ești mântuit, ești întors la Dumnezeu, Dumnezeu te-a smuls din lume, dar ascultă-mă ce spun, o mare parte din contribuție nu ai tu, o mare parte din contribuție este că cineva în altă parte a stat cu mâinile spre cer și a spus: Doamne, intervino! Și mai mult de atât, cea mai mare contribuție o are Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care de 2000 de ani stă în picioare și mijlocește pentru tine. Dumnezeu te-a apucat de mână, pentru că cineva stă și în cer cu mâinile întins. Tată, iartă-l că nu știe ce face. Mai dă-i o șansă. Mai lasă-mă să-l aduc la un program. Mijlocirea e foarte importantă. Oameni buni, ce vreau să sublinez aici, un alt aspect, o rugăciune de mijlocire care nu este insistentă. O rugăciune de mijlocire care nu este insistentă nu este altceva decât o formă mascată de indiferență. Eu mă rog ca Domnul să-l mântuiască. Apoi Domnul să aibă milă de el. Oare asta e rugăciunea de mijlocire? Prin asta vei aduce un aport în viața celui de lângă tine care trebuie să fie scos din lume? Adus în Biserica lui Hristos? În timp ce, uitați-vă scena asta, două lucruri diametral. Lot stă liniștit la poarta cetății, habar n-are ce se întâmplă. În timp ce Avram e neliniștit. Știți ce face Avram? Oameni buni, zice că Avram stătea tot înaintea lui Dumnezeu. După ce îngerii pleacă, sentința e dată, se duc să nimicească Sodoma și Gomora, știți ce face? Știți ce face Avram? Zice Biblia că Avram a stat tot înaintea lui Dumnezeu. Și a zis: Doamne, hai să spun ceva. Doamne, dacă în cetatea aia vor fi 50 de oameni buni, îi vei nimici pe toți din cauza lui răi? Nu. Ok. Dar, Doamne, poate că lipsesc 5, rămân 45. Îi mai nimicești? Nu. Doamne, iartă-mă, știi, na. Dacă îți numai 40 buni, îi vei nimici la un loc cu ea răi? Nu. Doamne, știi, chiar nu vreau să te supăr, dar dacă îți numai 30, nu îi voi nimici. Doamne, dar dacă îți 20, totuși, știi, Doamne, îmi cer scuze, iartă-mă, dar dacă îți numai 20... Tot să făcea Lot socoteala, bă, câți sunt casa lui Lot? Gineri, fii, fiice. Doamne, iartă-mă să nu te mâni pe mine. Dacă sunt numai 10. Dacă sunt numai 10, buni, nu o să nimicesc. O să-ți Lot, o să-ți Avram, bă, totuși 10 trebuie să aibă ăsta bunii. Că dacă socotești că a fost el nevastă sau două fiice care erau nemăritate și au ieșit cu el, plus gineri și fii, cu siguranță erau peste 10. De ce crezi că a insistat Avram? Pentru că a vrut să ajungă în punctul în care să se asigure că Lot va fi spăvit. De-aia vreau să vă spun, oameni buni, de 6 ori se roagă Avram înainte, de 6 ori, auziți, Avram parcă nu lasă, Doamne, nu pleca numai puțin. Doamne, stai, nu pleca, Doamne, te rog, 10 dacă sunt. Ce ne spune nouă asta? Că trebuie să insiști. Trebuie să mijlocești. Ce mai spus în biserică? Ca tatăl meu să se întoarcă la Dumnezeu. Mama mea s-a rugat și a postit săptămânal, zilnic rugăciune, săptămânal, post, 2 zile, 40 și ceva de ani. 40 și ceva de ani până când Dumnezeu l-a întors pe tati. E adevărat că m-am rugat și eu, s-a rugat și sora mea, dar nimeni ca mama. Pentru că atunci când mijlocești, ce rol important au alții în viața ta dacă înțelegi adevărul ăsta, dacă înțelegi cât de important este să insiști în mijlocirea ta, să te rogi ca Dumnezeu să-ți mântuiască tatăl, ca Dumnezeu să-l mântuiască pe soțul tău, pe soția ta, copiii tăi, prietenii tăi la care ții atât de mult, dacă insista mai mult. O rugăciune care nu e insistentă de mijlocire e o formă de indiferență. Ascultați-mă, m-am rugat, Doamne, dar nu, de două ori și nu s-a întâmplat nimic. Acum, Domnul cu mila.
Dragii mei, Avram nu lasă pe Dumnezeu, stă înaintea lui Dumnezeu. Doamne, te rog, nu te mânia, nu te supăra, dar numai Tu poți salva. Scapă-ți viața. Ca să scapi viața, mai apoi, al treilea lucru, trebuie să privești cu atenție. Știi la ce? Să privești cu atenție la alegerile pe care le faci în viață. Să privești cu atenție la aportul pe care l-au alții în viața ta. Aia care mijlocesc. Uneori nu-i auzi, alteori nu-i vezi, dar îi aude Dumnezeu și vede Dumnezeu. Dar ascultă-mă mai apoi, scapă-ți viața, trebuie să privești cu atenție, știi la ce? La avertismentele pe care le primești în viață. Și aici e capitolul 19. Dragii mei, două avertismente care au fost atunci și sunt valabile și astăzi pentru lumea în care noi trăim. Dragii mei, suntem avertizați de un lucru cert. Suntem avertizați că vine judecata lui Dumnezeu și nu este o glumă. Suntem avertizați în cuvântul lui Dumnezeu. Suntem avertizați în Scriptură prin cuvântul lui Dumnezeu. Dragii mei, vine judecata lui Dumnezeu. Și atenție, nu e o glumă. Spune cuvântul lui Dumnezeu că o zis cei doi către Lot: pe cine mai ai aici? Păi mai am gineri, mai am niște fete. Du-te, spune-le, scoate-i. Și spune Biblia că se duce Lot la ginerii lui. Se uitau pe Netflix, Barcelona și Real Madrid, El Clasico. Și urmau un El Clasico, cer și pământ. Și spune, lăsați telecomanda, lăsați Facebook-ul, lăsați investițiile, lăsați criptomonedele, oricum le-ați lăsat. S-a prăbușit bursa, lăsați-le, dar ce să facem? Bă, hai, gata, plecați, unde? Vine sfârșitul! Vine judecata lui Dumnezeu, fugiți! Vi-l imaginați, dragii mei, pe Lot care strigă și urlă în fața ginerului: bă, oameni buni, acum luați-vă, lăsați, nu mai aveți timp să salvați nimic, pe voi înși vă, fugiți! Bă, tată, bă, n-aș știu că ai, du-te la ai umor, pe cuvânt, tu ai chiar simțul umorului bun. Pe bune acum, ce judecată, ce Dumnezeu, ce, vezi-mă de treabă. Dumneavoastră imaginați ăsta care plânge și strigă și ea râd. Hai mă, că tu te ții de glume. Bă, tată, nu știu ce-i cu tine, nu știu pe unde ai stat, nu știu la ce te-ai uitat, dar ai glume tari. Și spune Biblia că ginerii, bă, eu știu că socrii mai sobri totuși, nu? Și ăștia cred că e o glumă. Suntem avertizați, oameni buni, că vine judecata lui Dumnezeu și nu este o glumă. Știți că subiectul revenirii lui Iisus Hristos a ajuns atât de bagatelizat, că inclusiv în lumea evanghelică, că oamenii au ajuns să vorbească ironic despre subiectul ăsta? Știți că este o profeție în cuvântul lui Dumnezeu? Știți că Petru vorbește profetic despre reacția oamenilor din vremurile de pe urmă? 2 Petru 3 cu 3. Înainte de toate, au zis, e avertismentul lui Petru, să știți că în zilele de pe urmă vor veni ce? Batjocoritori, plini de batjocori, care vor trăi după poftele lor și vor zice: unde-i răpirea? Că tot ați cântat cântări, că vine Domnul. La unde? Că nu vine Domnul, vine Putin. Vine războiul, vine criza. Unde vine Domnul? Nu-i așa? Că oamenii ne au peste picior când spunem Maranata? Apropo, știți că... cum a schimbat noi salutul? Dacă tot vrem să fim din aia biserica primară, știți că în biserica primară nu se lăsau cu pacea Domnului? Știți că era salutul în biserica primară, Maranata? Domnul nostru vine. Noi, în vreme de război, pace Domnului. Maranata. Și când spui Maranata, oamenii râd de tine. Vine Domnul, hai să fim serioși. Și spune Biblia, auziți batjocoritori care vor zice: unde este făgăduința venirii lui? Căci de când au adormit părinții noștri, toate rămân așa cum erau la începutul zidirii. În adins se prefac ei că nu știu că vine o zi când Dumnezeu va judeca lumea după dreptate. Oameni buni, e un avertisment serios la care trebuie să ții cont. Vine judecata lui Dumnezeu și nu e o glumă. Vă aduceți aminte de săptămânile dinainte de 24 februarie, înainte de invazia din Ucraina? Vă aduceți aminte că toți comentatorii noștri politici români, inclusiv prietenul meu Ioan Cristoiu,
zicea că nu vine, mă, nu atacă, nu-i Putin chiar așa de irațional să atace. Toți, pe toate canale, bă, nu atacă. Și în 24, atacă. Deși, vă aduceți aminte că cel mai bine informat om din lume, Joe Biden, cel mai bine informat om din lume, ne-a zis, bă, vine, se întâmplă. Bătrânul ăla senil care se împiedică și face gaf în fiecare zi, asă-l mă. Am râs de cel mai informat om din lume, știi de ce? Pentru că tratăm cu bajocură și ironie subiecte foarte serioase. La fel și cu venirea Domnului. Nu știu, Timi, avem acolo ceva? Hai să vă arăt ceva ce șoferii iubesc foarte mult. Cu asta vă mai trezesc. Ce sunt astea? Ferice de cei care nu se stresează cu ele. Indicatoare rutiere de avertizare. Știți care e scopul lor? Să-ți păzească viața. Hei, atenție, redu viteza, atenție, mai încet. Apropo, nu ce vă spun un caz real, știți că există un indicator cu denivelări, care arată că e un sector de drum cu denivelări. Și-au venit niște francezi în România și-au văzut semnul ăla și au făcut poze și-au scris un articol: în România am găsit cămile, sunt cămile în România. Pă bune, numai în România putea fi chestia asta. Ei, eu crezut că e vorba despre cămile cu două cocoașe în România, auziți? Noi am avut aia între platouri, dacă țineți minte, cu rafila, cu alea, cu cocoașa, cu în fine, da? Nu indicatoare. Ei, oameni buni, indicatoarele acestea ne avertizează, fac diferența dintre viață și moarte, știți asta? Știți că în România mor cei mai mulți oameni din cauza accidentelor rutiere din Uniunea Europeană? Știți de ce? Infrastructura proastă, nu avem autostrăzi, ok, și asta e. Dar nu ținem cont de asta. De asta am rămas o fără primit de 3 ori și m-am pocăit după aia. Că nu ții cont de avertizmente. Există în Japonia, vă duc în Japonia din România, de la cămilele din România vă duc în Japonia. Nu? Hai să mergem puțin în Japonia. Oameni buni, în urmă cu 250 de ani a avut loc un tsunami groaznic pe insula aia din sud, Hokkaido, sper că am pronunțat-o bine, mă duc să iau cursuri. Și după tsunamiul ăla groaznic care a lovit și a omorât sute și mii de oameni atunci, în urmă cu 250 de ani, după aceea, oamenii de acolo care au mai supraviețuit, au pus o bornă din aia în pământ, o piatră din aia, un stâlp de piatră, pe care o scris așa. Vă citez. Orașul se numește Aneyoshi. Bun. Am trecut cu bine și peste expresia asta. Și ce scrie acolo pe borna aia? Nu uitați de calamitatea produsă de marele tsunami care a lovit coasta. Nu construiți nimic dincolo de punctul acesta. 250 de ani au stat aia acolo, între timp orașul a crescut și oamenii au trecut dincolo și tot au construit. Și spune când? Până în 2011, când a avut loc un tsunami groaznic care a măturat toate casele, știți până unde? Până la Bornaia. Pentru că noi nu ținem cont de avertizmente. Oameni buni, vine Domnul, vine judecata lui Dumnezeu și nu e o glumă. Suntem avertizați mai apoi și cu asta închei. Ascultați-mă că vine judecata lui Dumnezeu și nu mai este timp. Nu e o glumă, vine judecata, nu e o glumă, nu mai este timp. Nu mai este timp. Știți ce au zis? Uitați-vă versetul 22, când efectiv îl împinge, îl trage de mână pe Lot și pe familia lui, când îngerii lui Dumnezeu îl împing afară din cetate pe Lot să-l scape, pentru că îl iubește Dumnezeu și mai mult că îl iubi pe Avram. Ce contează mijlocirea, nu? Și spune Biblia, cuvântul Domnului, zice, atenție, spune că au strigat îngerii aia, grăbiți-vă! Nu mai timp. Lăsați mobila, lăsați laptopurile, lăsați aurul pe care l-ați ascuns în pământ, că e de la Strehaia. Lăsați gadgeturile, lăsați plăcerile, lăsați visele voastre, lăsați-le că nu-i mai timp. Trebuie să fugiți. Nu-i mai timp. Nu mai este timp.
Nu mai e timp. Grăbiți-vă. Nici nu a ajuns bine în țoar, spune cuvântul lui Dumnezeu, că foc și pucioasă au căzut din cerul lui Dumnezeu peste Sodoma și Gomora. Și toți care erau acolo, și turmele lui Lot, și o parte din familia lui, și banii lui, și ani de zile de trudă și sudoare, au fost nimiciți. Nu mai timp. Nu mai este timp. Puneți, vă rog, versetul 12 din Geneza 19. Și ce m-a mișcat foarte mult expresia asta. Bărbații aceia au zis lui Lot, pe cine mai ai aici? Pe cine mai ai aici? Pe cine mai ai care e pregătit? Că vine judecata și nu mai e timp. Pe cine mai ai? N-ar trebui să începi să mijlocești? Insistent? N-ar trebui să stai? Unde stă Avram? Unde a stat Avram înaintea lui Dumnezeu? Pe cine mai ai? Îți pasă? Pe cine mai ai din casa ta? Pe cine mai ai? Mamă? Frați? Copii? Soț? Soție? Pe cine mai ai? Pe cine mai ai că ai trebuie să scape? Îți pasă? Trebuie să fugi. Nu mai privi înapoi. E o vorbă românească, mâncând pământul. Pentru că pământul va arde. E vremea să fugim și să nu mai privim înapoi. Vine Domnul Maranata. Nu-i glumă. Nu-i glumă. Vine Dumnezeu, judecata lui Dumnezeu este iminentă. Nu-i glumă și începe cu noi. Vine Domnul. Vine judecata lui Dumnezeu și nu mai este timp. Grăbiți-vă! Duhul lui Dumnezeu strigă în Geneza în seara asta, grăbiți-vă! Nu mai e timp! Lăsați totul! Nu mai e timp! Va veni focul lui Dumnezeu! Va arde totul, pământul cu tot ce peste pe el, va arde! Dumnezeu strigă! Grăbiți-vă! Grăbiți-vă! Pe cine mai ai în casa ta care nu-i mântuit? Grăbește-te, stăruiește, roagă-te, plânge, postește! Nu mai ai timp! Nu mai ai timp! Cu câțiva ani de zile în urmă m-a chemat cineva să mă duc aici în Oradea, la spital. Nu știam despre cine e vorba, mi-au zis doar atât, frate Dorel, era un cadru medical și mă cunoaște și a zis, frate Dorel, e o femeie și știi, pocăită. E în ultima fază, e ultimul stadiu terminal, cancer, metastază generalizată. Și o femeie atât de amărâtă, a zis, eu am văzut mulți oameni muribunzi, dar zice, femeia asta e atât de apăsată și spunea, mă doare pentru că e pocăită. Și zice, frate Dorel, n-ai vrea să vii să stai de vorbă cu ea. Faci o rugăciune, nu stai de vorbă cu ea, mai are zile de trăit. Și m-am dus la spital, fără să știu ce mă așteaptă. Am întâlnit o femeie, piele și os. Abia putea să vorbească. A început să vorbesc cu ea și îmi povestește că avea undeva 50 și ceva de ani. Cu 10 ani în urmă, a avut un șoc atât de mare. A aflat că soțul ei a înșelat cu o altă femeie. Pocăiți! Dar noi nu-s de astea. Le băgăm pe sub preș. Atocmai că trebuie vorbit. Că nu faptul că ești membru într-o biserică îți certifică că ești ok. Și când au aflat că soțul ei o înșală, ba mai mult de atât, au avut un șoc și mai mare după câteva săptămâni soțul și-a luat bagajele și a zis, ceva,
eu plec de acasă. Și dacă vrei să spun ceva, nu te mai iubesc de multă vreme. Două șocuri în două săptămâni. Atât de mult o lovit-o chestiile astea, atât de mult o doborât-o chestiile astea, că a făcut-o să se închidă în ea. Nu s-a mai putut bucura de nimic, avea copii, nu s-a mai putut bucura de nimic. 10 ani de zile o plâns, 10 ani de zile s-a măcinat, 10 ani de zile s-a consumat, până când dat în cancer. Și cancerul a început să-i măcine trupul. Era pe morfină, dureri groaznice ultimele zile de viață. Stăteam în fața acestei femei și îmi tot povestea despre 10 ani de zile, despre dureri, despre răni. Toată discuția noastră mergea înapoi în urmă. Privea înapoi, doar înapoi, doar înapoi, doar înapoi. De ce? L-am iubit, m-a trădat. Cum a putut să se comporte așa? Cum a putut să facă asta? Cum a putut? Și toată discuția ei, toată atenția era în trecut. Și atunci a trebuit să las la o parte tactul pastoral și să fiu cu săpote de direct. Și am spus, femeie, ascultă-mă bine. Eram cu Biblia în față. Ascultă-mă bine. De 10 ani privești înapoi. De 10 ani te uiți la rănile tale. De 10 ani nu te mai uiți la tine, te uiți doar la el, de ce a făcut. În față tu știi bine că mai ai numai câteva zile, probabil. De 10 ani te uiți înapoi și tot ce mai ai în față sunt câteva zile. Și a zis, ce să fac? Vrei să le irosești și pe astea? De 10 ani îți irosești viața. De 10 ani te consumi, de 10 ani îți pierzi viața, te stins. De 10 ani privești înapoi, e vremea. Zilele care le mai ai, nu știu, 2, 3, 5, 10, o săptămână, 2, 3, o lună, nu știu cât mai ai, dar e vremea să privești în față. Și spus, nu pot. Oba, poți. Nu pot. Trebuie să poți. Și spus, fă un lucru. Nu te mai uita la rănile tale. Am citit Isaia 53. Cum și aici? Lași 10 ani în care tu te-ai uitat la rănile tale. Acum și aici, de acum încolo, ceasuri, minute, ore, cât mai ai zile, nu te mai uiți la rănile tale. E vremea să te uiți la rănile lui Hristos. Și ia rănile din inima ta și pune-le în mâinile lui Iisus Hristos, care a murit pentru tine la Golgota. De 10 ani te uiți la soțul tău și de 10 ani îl ignori pe cel care te-a iubit necondiționat, pe cel care nu te-a abandonat nicio clipă, dar pe care l-ai ignorat de 10 ani. Uită-te la Iisus Hristos. Și am zis, facem ceva și mai mult. Și am zis, ce? Chiar acum și aici te vei ruga împreună cu mine, dacă nu știi, te conduc în rugăciunea asta, îl vei ierta pe soțul tău, nu pe buze, ci din toată inima. Dar nu pot. O plâns. Au avut nevoie de pauză, că i s-a făcut puțin rău, era slăbită. Am zis, ok, nu plec de aici. Până când nu-l ierți, eu nu plec de aici. N-ai voie să pleci din lumea asta până când nu-l ierți cu toată durerea care ți-a produs-o. Dacă vrei să-l întâlnești pe Iisus, va trebui să-l ierți. Greu, dar într-un mod ferm în cele din urmă. Femeia asta a început să rostească. Doamne Iisuse, aleg pentru că iertare e o alegere. Aleg să-L iert. Și în timp ce spunea, îl iert, îi spune lacrimi din ochii ei. Aleg să-L iert din toată inima mea. Oameni buni, am văzut o minune cu ochii mei acolo. O minune mai mare decât vindecarea de cancer. Știu. Știți ce am văzut? Am văzut o femeie care de 10 ani se uita numai înapoi. Când am plecat de acolo, se uita spre Dumnezeu.
De acolo îți vine izbăvirea. De acolo îți vine scăparea. Dumnezeu te așteaptă la Țoar, cetatea de scăpare. Dumnezeu nu vrea să mai stai în Sodoma nici măcar un minut, pentru că nu-i mai timp și locul tău nu e acolo. Hai să ne cam în picioare. Scapă-ți viața. Scapă-ți viața. Ce spun în numele lui Iisus Hristos, scapă-ți viața. În plan spiritual nu scapă cine poate, în plan spiritual scapă cine vrea. Și dacă în această seară există oameni care vor să-și scape viața, dacă există în locul ăsta oameni care vor să-și scape viața, dacă există oameni care înțeleg că trebuie să își schimbe alegerile din viață, să le privească altfel, dacă există oameni care până acum au fost fascinați de imagine și nu de informație, e vremea să se schimbi ca să fii salvat. Vreau să ne plecăm capetele în pământ câteva momente, pentru că vreau să mă rog înainte lui Dumnezeu. Nu-i mai timp, ascultă-mă ce spun, grăbește-te, nu-i mai timp. Nu vreau să te expun, nu vreau să crezi că te aduc să te prezint într-un mod emoțional, că am ceva eu de câștigat în seara asta, e doar viața ta, despre tine e vorba, omule. Dar vreau să întreb dacă în această seară, în modul cel mai responsabil, dacă în această seară aici, în Biserica Geneza, este cineva care vrea să-și scape viața, dacă este cineva aici în seara asta, în lumina cuvintelor pe care Dumnezeu ți le-a transmis, pentru că vine judecata, pentru că trebuie să te grăbești, pentru că nu mai e timp, dacă este cineva aici care vrea să-și scape viața din traumele trecutului, din răni, din păcate, într-un mod de viață greșit, acolo unde ești, fă un lucru, nu-i pentru mine, e doar pentru tine și relația ta cu Dumnezeu. Ridic o mână sus și spune, Doamne, scapă-mă, scapă-mă, Doamne. Dacă este cineva, Dumnezeu să te binecuvânteze.